Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți fii duhovnicești, iată ne aflăm în cea de-a 11-a duminică de după Rusalii, în care biserica noastră a rânduit să fie citită o pericopă evanghelică de la Evanghelistul Matei, în care Mântuitorul Hristos ne învață printr-o pildă. Și știți, v-am mai spus eu și alte dăți, pildele sunt niște povestioare scurte, din care rezultă o învățătură de credință. Aici, iată, Mântuitorul Hristos ne spune, Împărăția lui Dumnezeu se aseamănă cu stăpânul acela care la un moment dat a vrut să facă socoteală cu slujbașii săi, adică să-i cheme pe cei care aveau datorii, ca să-și plătească datorii. Și era cineva, un frate care avea 10.000 de dinari datorie, îl cheamă și îi cere ceea ce îi se cuvenea, acesta, spunându-i că nu are să-i plătească datoria, poruncește să-l vândă pe el, soția lui, pe copiii lui, casa lui și să-și recupereze banii. Atunci slujitorul respectiv, căzând în genunchi în fața stăpânului, spune: Doamne, mai îngăduiește că-ți voi plăti tot. Și spune Mântuitorul Hristos, îi se face milă stăpânului și nu numai că îi îngăduie, chiar îl iartă de toată datoria. Acesta, ieșind de la stăpân, se întâlnește cu un prieten care avea să-i dea 100 de dinari. Și spune: să-mi dai datorie. Acela, căzând în genunchi în fața lui, îi spune: mai îngăduiește-mi și îi voi da tot. El nu-l îngăduie, mai mult decât atât îl duce și îl pedepsește, adică îl bagă în temniță până când îi va plăti această datorie. Ceilalți prieteni, văzând fapta aceasta și cunoscând faptul că stăpânul l-a iertat de atâta datorie și l-a privit cu atâta dragoste, merge și spune stăpânului, acesta îl cheamă la el și îi spune: eu nu numai că te-am îngăduit, ți-am iertat datoria ta, care este foarte mare, iar tu n-ai fost în stare să ierți sau să îngădui pe prietenul tău cu o datorie mult mai mică. Și îl numește stăpânul slugă vicleană. Ce se întâmplă cu ea, cu această slugă vicleană? Spune Mântuitorul Hristos: și mângâindu-se stăpânul său, l-a dat pe mâna chinuitorilor până ce-i va plăti datoria. Așa vă va face și vouă Tatăl meu cel Ceresc, dacă nu veți ierta fiecărui frate al tău din toată inima voastră. Fiți credincioși, sunt două căi care duc la Dumnezeu. Prima cale este dreptatea, iar cea de-a doua cale este respectul. Deci noi, ca și creștini, trebuie să respectăm aceste căi, să fim drepți și să fim respectoși. Să ne aducem aminte că actul întrupării Mântuitorului Hristos, acest act prin care El a acceptat să ia trup omenesc, este un act de deșertare, este un act de smerenie. El acceptă această deșertare, această întrupare pentru fiecare dintre noi. El acceptă această întrupare ca să poată să primească jertfa, răstignirea, ca prin această jertfă să ne împece pe noi cu Dumnezeu. De aceea, iată cât de mult a iubit Dumnezeu omul încât l-a dat pe Fiul Său ca să fie răstignit pentru fiecare dintre noi. Și acest act al întrupării, acest act pe care cea de-a doua persoană a Sfintei Treimi, în persoana Mântuitorului Hristos, o face în Scriptură, poartă numele de taina cea din veac ascunsă și de înger neștiută, adică Dumnezeu a cunoscut din veci că se va produce acest act pentru fiecare dintre noi, pentru împăcarea noastră cu Dumnezeu.
Și acest act al întrupării, din acest act al întrupării rezultă faptul că Dumnezeu are existență în sine, adică teologii poartă numele de ateitate. Dumnezeu există din sine și își manifestă iubirea față de noi în permanență. Și acest act al întrupării l-a făcut Dumnezeu sau l-a hotărât Dumnezeu din veci, adică dinainte de a fi omul, știind că omul, datorită firii sale slabe, va cădea, tocmai ca să-și manifeste iubirea supremă pentru fiecare dintre noi. Acest Mesia, acest Fiu al lui Dumnezeu, care este cea de-a doua persoană a Sfintei Treimi, care este Dumnezeu adevărat și care este și om adevărat, a avut trei slujiri. Slujirea arhierească sau slujirea sfințitoare. Slujirea profetică. El vine și ne vestește Evanghelia. El vine și ne prevestește ceea ce avea să se întâmple. Și bineînțeles slujirea sa împărătească, pecetuită prin actul suprem al jertfei, dar mai ales prin actul învierii sale. Pentru că Hristos înviat înseamnă că fiecare dintre noi vom învia. Adică a rupt această legătură a morții și moartea o transformă în înviere. Omul trebuie să moară ca să învieze. Și dacă în această lume, în această viață, știe să îl găsească pe Dumnezeu, el moare, dar înviază într-o fericire veșnică. Deci, iată, omul, de fapt, atunci revine la starea dinainte de cădere și trăiește pururea fericirea alături de Mântuitorul Hristos, de Maica Domnului și de Sfinții Săi. De aceea, în momentul în care Mântuitorul Hristos era bătut, era chinuit, era scuipat pe nedrept, El a spus următoarele cuvinte: iartă-i, Doamne, că nu știu ce fac. A spus aceste cuvinte ca să fie un exemplu pentru fiecare dintre noi. Și trebuie să ne punem această întrebare: oare câți dintre noi am avea această înțelepciune și atâta credință încât cineva care ne bate, ne scuipă, dar pe nedrept, să avem puterea să îl iertăm? Și mai mult decât atât, să ne rugăm lui Dumnezeu să-l ierte. Deci iată cât de mult a iubit Dumnezeu omul. Ca și creștinii trebuie să avem în permanență în vedere două lucruri în care trebuie să ne manifestăm în permanență. Este vorba de bunătate și este vorba de milă. Constituie viața zilnică a fiecărui credincios. Adică trebuie să trăim în bunătate și bunătatea sufletului nostru trebuie să ne o manifestăm prin milă, adică prin faptele credinței. În permanență, să avem în mintea noastră dorința de a face bine și în același timp, în sufletul nostru, în ființa noastră, să există bunătate. Adică în momentul în care diavolul vine cu ispita și cu acea răutate care ne împietrește sufletul și ne face să urâm pe aproapele nostru, noi să luptăm, să o transformăm în bunătate. Să zicem: iartă-i, Doamne, că nu a știut ce face. Nu să avem dorința aceasta a răzbunării, pentru că aceea nu este de la Dumnezeu. Cine vine și o omoară, chiar spunând că o face în numele lui Dumnezeu, aceea nu este de la Dumnezeu. Iată, Dumnezeu vine și ne propovăduiește bunătatea și mila manifestate în același timp. Sunt două feluri de datorii și două feluri de datornici pe care îi avem în această viață.
Este vorba, în primul rând, de datoria față de Dumnezeu. Noi, ca și creatura lui Dumnezeu, avem o datorie față de Creator. Avem o datorie să credem în El și să aducem slavă în permanență. Să nu uităm niciodată de Creatorul nostru, de Cel care ne-a făcut, de Cel care ne-a dat viață, de Cel care ne ocrotește viața în permanență. Deci datoria față de Dumnezeu. Și aici se lărgește cercul acesta. Datoria față de Dumnezeu o facem în final tot pentru binele nostru. Dumnezeu se bucură pentru întoarcerea păcătoșilor. Se bucură pentru că are putința de a ne acorda mântuirea. Deci, datoria față de Dumnezeu o facem tot pentru noi. După aceea, este datoria unii față de ceilalți. Și avem datorie unii față de ceilalți. Să ne iubim. Și spune Mântuitorul Hristos, așa cum v-am iubit eu pe voi. Și această datorie de a ne iubi unul pe altul, sau datoria unul față de altul, începe din familie și se termină la cel mai înalt grad al societății. Deci totul merge permanent și pretutindeni, trebuie să avem în minte această datorie de a iubi pe aproapele nostru. Fie ruda noastră, fie prietenul nostru, dar fie și dușmanul nostru, pentru că atât de departe merge învățătura creștină, încât ne spune să iubim atât de mult, încât să iubim și pe vrăjmașii noștri, și pe cei care ne bat, și pe cei care ne fac rău. Până acolo trebuie să meargă iubirea noastră. Pentru că în rugăciunea domnească, pe care am cântat-o și astăzi, pe care o rostim de fiecare dată, înainte de rugăciunile dimineață și rugăciuni de seară, pe care o rostim la masă și după masă, și așa mai departe, în permanență. Este cea mai uzuală rugăciune și este rugăciunea pe care ne-a adus-o ca și exemplu Mântuitorul Hristos, rugăciunea domnească, Tatăl nostru, în care noi cerem și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. De multe ori o spunem fără să ne gândim. Deci atât cerem lui Dumnezeu să ne ierte cât noi iertăm. Dacă ar face Dumnezeu așa, ce s-ar întâmpla cu noi? Că uneori am impresia că nu prea iertăm. Gândiți-vă dacă Dumnezeu ne-ar asculta această rugăciune și să ne ierte doar așa, puțin, așa, 1 milimetru, că noi iertăm când și când. Ce s-ar întâmpla? Deci este tot o manifestare a iubirii lui Dumnezeu față de fiecare dintre noi. Și ne mai spune ceva Mântuitorul Hristos. Iar ceea ce ceri, să crezi că ți-a și dat. Este foarte important, adică rugăciunea trebuie să fie făcută cu credință. Cu credință. Deci iată, această iertare despre care am vorbit aici, iertarea aceasta este un act spiritual de curaj și de înfrângere a mândriei. Pentru că mândria este cea care nu ne lasă să iertăm. Și în taina spovedaniei vin mulți creștini care spun, nu pot să-l iert pe o anumită persoană. Nu pot. Dar cum poți să spui așa ceva? Și merge până acolo încât să spună, chiar dacă i-a greșit poate tatăl sau mama, nu pot să o iert, nu pot. Deci vă dați seama cât de împietrită este inima aceea și sufletul acela. Deci iertarea este manifestarea a iubirii și a bunătății din sufletul nostru. Trebuie să luptăm, să iertăm în permanență. În momentul în care nu suntem iertați sufletești, nu suntem lăsați sufletește să iertăm, înseamnă că mândria a luat locul iubirii. De ce nu iertăm? De ce nu putem să iertăm dacă Dumnezeu ne iartă? Pentru că mândria vine și ne împietrește sufletul și diavolul spune, nu iertă, dă-i în cap.
Pe de altă parte, îi spune lui Dumnezeu să ne ierte atât cât iertăm. Și iată cum nu ieșim niciodată din acest cerc vicios. Deci, să nu uităm niciodată că noi toți de aici ne-am născut din iubire. Din iubirea manifestată de Dumnezeu față de noi și din iubirea dintre părinții noștri. Ne-am născut din iubire. Și trăim în suferință pe pământ pentru că nu știm să iubim. În loc să lăsăm iubirea și dragostea să se manifeste, mergem cu răutatea, cu răzbunarea și implicit apare suferința, pentru că nu avem cum să nu suferim. Dacă nu avem liniște sufletească și bunătatea nu ne cuprinde sufletul, atunci această împietrire a inimii, această răutate ne face să fim nefericiți. Ne face să suferim în permanență. De aceea mergem mai departe. O altă greșeală pe care o fac oamenii, și noi toți o facem, ne considerăm drepți și sfinți. Ne considerăm mai buni decât ceilalți. Și atunci devenim drepți și mândri. Și un om drept și mândru niciodată nu va intra în Împărăția lui Dumnezeu. Va fi undeva lângă. Și ce păcat să ajungem aproape de poarta Raiului și să nu putem intra. Să ne aducem aminte de pilda aceasta clasică a vameșului și fariseului. Erau doi oameni. Amândoi credincioși, pentru că ei se aflau în templu. Să se roage. Deci erau niște oameni credincioși, dar își manifesta credința diferit. Dacă vameșul își recunoștea păcatele și nici nu ridica ochii la cer și îl ruga pe Dumnezeu să-l ierte, este o categorie de creștini. Fariseul, care făcea formal ceea ce trebuia să facă și care se lăuda cu credința lui, venea în biserică, în templu și îl judeca pe vameș. Spune Mântuitorul Hristos, mai îndreptat s-a întors vameșul, care, deși era păcătos, venea cu smerenie și cu frică de Dumnezeu și cu părere de rău că a greșit la el și îl ruga să-l ierte. Iar acel fariseu care făcea formal, mai și judeca pe celălalt, nu a primit ceea ce trebuia să primească. Suntem foarte ușor cădem în acest păcat. În acest păcat al mândriei, pentru că în momentul în care reușim să acumulăm credință, să mai facem și fapte, atunci diavolul vine și atacă cu mândria. Tu ești mai bun decât ăștia. Ia uite ce păcătos e ăsta. Ia uite cum e. Și totdeauna venim și judecăm. Judecăm cu gândul și mai judecăm și cu vorbe. Și mai facem și observații. Și ne mai și deranjează. Deci iată până unde merge. Trebuie să avem în permanență grijă să nu cădem. Spune, tu când mergi ai grijă să nu cazi. Deci dacă ai ajuns pe drumul cel drept, atunci trebuie să ai mai mare grijă să nu cumva să cazi în acest păcat al mândriei, să te apuci, să judeci pe cel care poate nu are credința ta, poate nu are faptele tale, dar totuși poate are bunătate și poate are dorință de a se întoarce. Și să ne aducem aminte că păcătosul, unul dintre păcătoși, în ceasul al 12-lea a primit mântuirea de la Dumnezeu, pentru că s-a întors cu toată inima sa, cu toată ființa sa la Dumnezeu. Deci nu există altă cale și altă putință de a intra în rai decât iertarea. Este începutul mântuirii noastre. Și iertarea aceasta trebuie să o practicăm pretutindeni, începând din familie. Nu există om fără păcat. Și atunci trebuie să iertăm.
trebuie să fim îngăduitori, trebuie să fim înțelegători. Și până la cea mai înalt, până la gradul cel mai înalt din societate, până acolo trebuie să existe iertare. Dacă s-ar practica această iertare, nu ar mai exista aceste conflicte nici la nivel de familie, dar nici la nivel mondial, unde vedeți ce se întâmplă. Câți oameni nevinovați mor datorită neputinței de a ierta. Mândria te manifestă. Eu sunt cel mai puternic. Eu trebuie să te stăpânesc. De mine trebuie să ascult, și atunci vine cu puterea lui, între ghilimele, lumească, și vine și asuprește pe celălalt. Unde este iertare? Mai mult decât atât, vedeți, se merge până acolo încât în numele credinței se practică ucidere. Și chiar acum este un fenomen foarte periculos. Această instituție numită ISIS, care dorește să întemeieze un stat islamic și să cucerească întreaga lume prin puterea armei și a cuțitului, prin execuții, în primul rând asupra creștinilor. Și nu uitați că acum, în această clipă, în Siria, mor creștini nevinovați, uciși de acești așa-și zis credincioși. Ei ucid în numele unui Dumnezeu. Deci iată până unde s-a ajuns cu această lipsă de iertare și de îngăduință. Trebuie să acceptăm, trebuie să ne iubim, indiferent ce limbă vorbim, indiferent în ce credem sau nu credem, fiecare va da socoteală în dreptul său. Dar nu trebuie să ajungem până acolo încât să ne urâm atât de mult, să ajungem la autodistrugere. Cine are dreptul să ne ia viața? Numai Cel care ne-a dat. Deci Cel care vine și propovăduiește credința sau uciderea în numele credinței la noi de la Dumnezeu. Deci iată până unde a ajuns și se propagă acest fenomen. Trebuie să avem mare grijă. Se propagă acest fenomen. Și spune un Sfânt Părinte, cel ce nu poate ierta este infirm din punct de vedere spiritual. Cine nu poate ierta, indiferent cât de greu sau cât de rău i-a greșit cineva, trebuie să ai putere, este un exercițiu al voinței. Trebuie să ai putere să-l ierți. Dacă nu, iată ce ne spune, devenim infirmi din punct de vedere sufletesc. Și aș vrea să închei cu 3 întrebări pe care ar fi bine să ne le punem fiecare dintre noi și să găsim și răspuns la ele. Cât trebuie să iubim? Se pune această întrebare. Cât trebuie să iubim? Cât ne-a învățat Dumnezeu pe noi să iubim? Și ne dă tot El răspuns. Să iubim atât de mult până cât iubim și pe vrăjmașii noștri. Până acolo. După aceea nu mai. O altă întrebare care trebuie să ne punem și trebuie să știm răspunsul este: cât ne iartă pe noi Dumnezeu? Și spune Mântuitorul Hristos, să iertați de 70 de ori de 7. Dar noi știm că Dumnezeu ne iartă până la judecată. Deci până la judecata particulară. După aceea, acolo devine dreptul judecător și acolo operează cu dreptatea lui Dumnezeu, nu mai operează cu bunătatea lui Dumnezeu. Deci numai până atunci, adică în această viață, ne poate ierta Dumnezeu. Și să nu uităm că ne-a lăsat și mijloacele prin care putem să primim iertarea. Taina spovedanii. Taina spovedanii este mijlocul prin care Dumnezeu ne dă dezlegare de păcate. Și este bine să o practicăm. Și să o practicăm așa cu toată responsabilitatea.
În momentul în care venim la scaunul spovedaniei, trebuie să venim pregătiți în sensul că păcatele trebuie să ni le cunoaștem, să ni le recunoaștem și nu oricum, ci cu părere de rău. Pentru că, v-am spus și alte dăți, dacă venim la spovedanie și spunem am făcut și eu ce face toată lumea, fără niciun pic de părere de rău, acum nu știu câtă iertare ne va da Dumnezeu. În primul rând nu știm ce face toată lumea. Numai Dumnezeu știe. Pe noi ne interesează starea noastră sufletească. Deci, iată, Dumnezeu ne oferă și acest mijloc prin care primim iertarea. Și o a treia întrebare pe care trebuie să ne o punem în permanență este tocmai cea care rezultă din aceasta: până când iartă Dumnezeu. Deci, momentul acesta este aici pe pământ. Dincolo nu mai putem primi iertare. Deci, iată, astăzi, ce am învățat noi? Că Împărăția lui Dumnezeu este asemenea stăpânului care cheamă slujitorii să-i ceară ceea ce îi se cuvine. Deci, va veni un timp când Dumnezeu ne va chema la El și ne va întreba de datoria care o avem față de El. Cu cât ne dă Dumnezeu mai mult, cu atât Dumnezeu ne cere mai mult. Și fiecăruia Dumnezeu i-a dat ceva. Deci toți suntem datori la Dumnezeu. Toți suntem datori. Va veni momentul în care ne va cere această datorie. Momentul acesta este în primul rând judecata particulară. La 40 de zile după ce plecăm de aici. Deci atunci este momentul în care Dumnezeu ne cere ceea ce ne-a dat. Și să avem grijă să nu lăsăm datoria noastră până în clipa aceea. Adică să avem grijă să venim și să ne întoarcem la Dumnezeu așa cum s-a întors acest datornic, spunându-i, iartă-mă și îngăduiește-mi că îți voi da tot. În permanență să rugăm pe Dumnezeu să ne mai îngăduie. Să ne mai îngăduie. Deci, iată, este important să știm lucrul acesta, că va veni un timp când ne va cere. Iar ca Dumnezeu să ne ierte nouă mult, noi trebuie să iertăm și noi. Sau cel puțin la fel. Așa cum spunem în rugăciunea domnească, și ne iartă nouă greșelile atât cât noi iertăm. Deci, în permanență să avem în mintea noastră dorința de a ierta. Dorința de a fi mai bun. Iată, ca și concluzie, dacă suntem în mânie cu cineva, acum, în clipa aceasta, și este posibil ca fiecare dintre noi să fim în mânie cu cineva, să mergem să ne împăcăm. Pentru că numai împăcați cu toții vom obține liniștea aceea și ne vom manifesta iubirea față de Dumnezeu prin dragoste. Dumnezeu să ne ajute să ne binecuvinteze. Să trăiți, Părinte, Doamne! Dumnezeu